să văd. Ce ne puteți spune, stima Bieli? Veți mai deschide centre? Ce concluzie trageți din toată problema aceasta? Categoric, da. Deci, ce proiecte de viitor aveți? Deci, categoric, da. Exercițiul a reușit. Eu sunt extrem de entuziasmat, îmi place. Dau seama că merită. Deocamdată, sigur că nu văd un beneficiu imediat pentru, să zicem, centrul de afaceri din Cluj sau pentru Cluj în momentul ăsta. Toate beneficiile sunt mutate în Gâlgău sau în Târgu Lăpuș, să zicem. Dar, în perspectivă, datorită sistemelor globale de dezvoltare, sunt convins că și Clujul va câștiga imens din acest exercițiu. Mai mult, poate și Ramona o să vă spună câteva cuvinte, pentru că ea este șefa bazei de date și ea a primit deja comenzi precise de la companiile din Târgu Lăpuș și din Gâlgău, care nu sunt, câte sunt, 30-40, cam așa, și care deja au fost introduse în baza de date de la Bruxelles. Deci, oferta acestor companii este deja în cea mai puternică bază de date din Europa. Unde, sigur, acum așteptăm reacții să vedem pe cine ar interesa să intre în contact direct. De aceea, eu vă mulțumesc, o las pe Ramona să vă spună eventual câteva cuvinte ce importanță are acest lucru. Ok, este vorba despre baza de date de la Bruxelles, elaborată de Comisia Europeană prin intermediul programului Bureau de Rapprochement des Entreprises, de care spunea și domnul Mleșniță. Prin intermediul acestui program, firmele din România, întreprinderile mici și mijlocii și nu numai, cererile lor de cooperare internațională pot fi introduse în acea bază de date și în momentul în care cineva din străinătate, o companie cu un obiect de activitate similar sau care este interesată de un domeniu respectiv, accesează acea bază de date, caută un domeniu și apare, să zicem, o firmă din România, firma X. În momentul acela...